Salut! Asculți episodul 3 al podcastului Tratat Bine. Continuăm să vorbim despre drepturile noastre și ce putem face pentru a fi tratați bine atunci când ajungem la doctor și nu numai. În acest episod îți vom enumera și descrie în detalii mecanismele de responsabilizare socială și vom afla de ce este important să vorbești despre problema ta. În fiecare instituție medicală sunt o serie de instrumente prin care pacienții au posibilitatea să-și expună opinia cu privire la serviciile primite. Ți-au fost încălcate drepturile de pacient? Nu ai fost tratat bine? Ai fost neglijat, dezinformat sau discriminat? Atunci poți folosi condica de sugestii și reclamații în care să-ți exprimi opinia în mod anonim cu privire la serviciile medicale de care ai beneficiat. Pentru a contribui la îmbunătățirea serviciilor din cadrul unei instituții medicale, te îndemnăm să completezi și chestionarul de satisfacție. Despre acest document am vorbit și în primul episod. El este oferit pacienților la externarea din spital sau după consultul medicului. Opinia ta va ajuta managerii instituțiilor să identifice problemele și să ia măsuri pentru a-ți oferi servicii medicale mai bune. Dacă crezi că problema ta nu a fost rezolvată corespunzător, o altă opțiune ar fi să apelezi la linia fierbinte a Ministerului Sănătății 022 721 010 sau la linia verde a Companiei de Asigurări în Medicină 0800 99999, la care poți adresa întrebări și îți exprima plângerile sau sugestiile referitoare la un serviciu sau instituție medicală. Anual, Compania Națională de Asigurări în Medicină înregistrează cel puțin 600 de petiții. În mare parte, acestea țin de accesul la servicii medicale, de calitatea acestora, dar și de unele plăți neformale. Între timp, reprezentanții Ministerului Sănătății anunță că pacienții sună la linia fierbinte zilnic, își prezintă nemulțumirile, adresează întrebări, dar vin și cu sugestii. Cu toate acestea, Ministerul Sănătății nu prezintă date despre numărul anual al acestor apeluri, motivând că e o informație confidențială. Subiectul mecanismelor de responsabilizare socială și rolul acestora este promovat deja de 3 ani în cadrul unui proiect pilot implementat de Crucea Roșie din Elveția, în parteneriat cu asociațiile obștești CASMED și Home Care. Livia Golovată este coordonatoare de proiecte CASMED și parte a proiectului Echitate în Sănătate prin responsabilizare socială. Este un proiect pe care îl desfășurăm în 5 raioane din zona din nord a țării și acest proiect vine să aducă mai aproape în dialog instituțiile medicale, adică spitale, centre de sănătate și comunitățile de pacienți. În cadrul proiectului lucrăm cu instituțiile medicale pe componenta de evaluare a satisfacției pacienților. Avem împreună și testăm un chestionar de evaluare care se aplică cu pacienții și care are menirea să afle nivelul de satisfacție a pacienților privind serviciile pe care le primesc în instituția X sau Y. Ana Niculiță este expertă în sănătate și coordonatoare în cadrul aceluiași proiect din partea asociației Home Care. Experta afirmă că serviciile de sănătate de calitate trebuie să fie produsul unei implicări coordonate, conștiente și responsabile a tuturor actorilor care participă la acest proces. Când vorbim despre actori, fiecare și are rolul său. În primul rând, vorbim despre Ministerul Sănătății ca autoritate centrală, trebuie să elaboreze politici publice în sistemul de sănătate și să monitorizeze ca aceste politici publice să fie implementate. Dacă e să vorbim despre instituțiile medicale, rolul lor este să presteze servicii în conformitate cu nevoile pacienților. Și când vorbim despre rolul mecanismelor de responsabilizare socială, anume, acestea reprezintă instrumente prin care se poate măsura dacă sunt satisfăcute nevoile pacienților sau mai avem de lucrat asupra anumitor aspecte. Desigur, și vorbim despre pacienți și beneficiarii de servicii de sănătate, ei de asemenea trebuie să-și asume un rol activ, să cunoască că au anumite drepturi, să-și asume responsabilitățile pe care le au și să devină un actor activ și participant în acest proces.
prin implementarea mecanismelor de responsabilizare socială se îmbunătățește managementul instituțional în primul rând. Pentru că atunci când pacienții își exprimă opinia referitor la anumite aspecte care îi nemulțumesc, managementul instituțional trebuie să ia măsurile de rigoare astfel încât aceste neconformități să fie înlăturate. Un alt avantaj ar fi faptul că prin manifestarea responsabilizării sociale se îmbunătățește eficiența și calitatea serviciilor medicale. Și încă un avantaj pe care îl văd este faptul că aceste mecanisme fortifică capacitățile pacienților de a se implica, de a fi o parte activă și de a le păsa de propria sănătate și de acele servicii de care beneficiază. Spitalul Clinic Bălți este unul dintre cele 5 spitale pilot care învață cum să ofere pacienților cât mai multe modalități pentru ca aceștia să-și expună părerea referitor la serviciile primite în cadrul instituției. Angela Romanciuc este managera secției calității serviciilor medicale din cadrul Spitalului Clinic Bălți. Am mers cu doamna Romanciuc prin spital ca să vedem unde este afișată informația cu privire la drepturile pacienților, condica de reclamații și sugestii, dar și la ce numere pot apela pacienții în cazul în care nu au fost tratați bine în instituția medicală. Așa ceva noi în fiecare salon sunt pus. Așa ceva. Legea cu privire la drepturi și responsabilități. De fiecare ușă în afară, că ele sunt în panouri mari pe coridoare. Aici este informație generalizată pentru pacienți, începând proceduri de bază care este necesitate. Legea cu privire la exercitarea profesiunii de medic. Telefoanele la care pot să sună. Informații cu telefoanele sunt mult mai multe. Un alt că stă registrul de reclamații, stă contractul colectiv de muncă, dacă cineva mai departe îl mai interesează, pot să mai găsească informații. Valeriu Bâlici este juristul Spitalului Clinic din Bălți. El coordonează achizițiile în spital, dar și toate întrebările de ordin juridic, printre care și plângerile transmise de pacienți la adresa instituției medicale. Petiția este în altceva decât o cerere, este o propunere sau este o sesizare din partea unei persoane fizice sau juridice. Petițiile în spital parvin pe mai multe căi. Este vorba de calea tradițională și spusă cu o cerere în formă scrisă, fie depusă personal, fie depusă prin intermediul oficiului poștal, în cancelarea instituției, care se află la etajul 1 în instituție. Alt cale este plângerea în formă verbală, atunci când parvine la administrația instituției și persoana în cauză declină un anumit încălcare de drept. A treilea cale este pe calea electronică. După cum știți, au fost operate mai multe modificări și deja urmează și se permit și petiții electronice, adică să fie depuse. Și alt cale este din oficiu. Atunci când în mass media sau în alte surse de informare parvin anumite istorioare așa mai neplăcute la adresa instituției și atunci administrația din oficiu inițiază o anchetă. Juristul instituției medicale din Bălți recomandă pacienților să semnalizeze orice încălcare a drepturilor lor, adresându-se la conducerea instituției medicale. Dacă este vorba de un medic curant sau de o soră medicală, un fermier, nu contează, atunci pe loc trebuie să vă adresați la șeful de subdiviziune. Este primul pas care vă recomand. În cazul în care conflictul a apărut cu un șef de secție, atunci automat apelați la medicul șef de departament ori vicedirectorul instituției, care e partea curativă. În cazul în care situația la momentul de față nu s-a aplanat, atunci urmează să aplicați acele prevederi care sunt reglementate în codul administrativ. Adică să depuneți o cerere
fie în formă scrisă, fie în formă verbală la conducerea instituției, la domnul director, ori pe poștă electronică a instituției. Sau la organul superior de specialitate, Ministerul Sănătății, care, indiferent de situații, oricum o va readresa, cum am spus eu în termen 5 zile, conducerea instituției pentru examinare. În Spitalul Clinic Bălți, pentru cazurile de încălcare a eticii și deontologiei profesionale, este creat Comitetul de Bioetică, unde membru sunt și eu personal. Sarcina principală a Comitetului Bioetică este de a aprecia a avut loc abaterea disciplinară în raport cu pacientul sau medic sau adică personal medical sau nu a avut loc și să vină cu propuneri față de administrație. Deseori chiar și tonalitatea vocii foarte mult importă. Viorel Gorceac a lucrat în domeniul sănătății și protecției sociale în cadrul Organizației Națiunilor Unite. În urmă cu 9 ani, a devenit coordonator de țară al Crucii Roșii din Elveția. Organizația pe care o reprezintă în Moldova oferă suport diferitor categorii vulnerabile prin intermediul programelor de sănătate, educație, ajutor umanitar, precum și inițiativelor care au drept scop protejarea socială a pacienților. Viorel Gorceac vede implicarea pacienților drept un proces de dublă importanță atunci când vorbim despre accesul la servicii de sănătate de calitate. Dacă un pacient sau o persoană crede că dreptul lui nu a fost respectat sau a fost încălcat, are mai multe opțiuni. Una ar fi să se adreseze la instituția care i-a prestat serviciu printr-o petiție sau o plângere. Da? O altă opțiune ar fi Salut! Asculți episodul 3 al podcastului Tratat Bine. Continuăm să vorbim despre drepturile noastre și ce putem face pentru a fi tratați bine atunci când ajungem la doctor și nu numai. În acest episod îți vom enumera și descrie în detalii mecanismele de responsabilizare socială și vom afla de ce este important să vorbești despre problema ta. În fiecare instituție medicală sunt o serie de instrumente prin care pacienții au posibilitatea să-și expună opinia cu privire la serviciile primite. Ți-au fost încălcate drepturile de pacient? Nu ai fost tratat bine? Ai fost neglijat, dezinformat sau discriminat? Atunci poți folosi condica de sugestii și reclamații în care să-ți exprimi opinia în mod anonim cu privire la serviciile medicale de care ai beneficiat. Pentru a contribui la îmbunătățirea serviciilor din cadrul unei instituții medicale, te îndemnăm să completezi și chestionarul de satisfacție. Despre acest document am vorbit și în primul episod. El este oferit pacienților la externare din spital sau după consultul medicului. Opinia ta va ajuta managerii instituțiilor să identifice problemele și să ia măsuri pentru a-ți oferi servicii medicale mai bune. Dacă crezi că problema ta nu a fost rezolvată corespunzător, o altă opțiune ar fi să apelezi la linia fierbinte a Ministerului Sănătății 022 721 010 sau la linia verde a Companiei de Asigurări în Medicină 0800 99999, la care poți adresa întrebări și îți exprima plângerile sau sugestiile referitoare la un serviciu sau instituție medicală.